Da, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou tutorial de pe acest canal. Aici Nemesis și să începem tutorialul. Da, cum să vă explic eu, n-am avut ce tutorial să fac, iar în acest tutorial vă voi prezenta cum să ștergeți aceste chestii de pe desktop. În primul rând, dați click dreapta, delete. În al doilea rând, dați click dreapta, delete. În al treilea rând, dați click dreapta, chestia asta. Așteptați. Dați click dreapta. Da. Dați click el și apăsați delete. Mai apăsăm o dată delete. Și după cum vedeți nu merge să-l ștergem. Și ce trebuie să facem? Click dreapta. Personalizează. Să facem așa pe jumătate de ecran, dați 5 desktop icons și dați aici și dați apply, deci după cum vedeți îl avem aici, dați așa să vadă, dăm apply și să șters, dați ok, închidem și mai avem ceva pe desktop, nu. Chestia asta, deci chestia asta este fucking enervantă, nici nu mă lasă să șterg. Pe agilitate să fie bă. Chestia asta mă lasă să șterg, da. Bun, cam atât cu acest episod. Cam atât cu acest tutorial. Da, știu, nu a fost chiar așa de fain, da, nu. Și aș vrea să vă anunț că mi-am descărcat două jocuri. Fort Story și Not For Speed nu luat de pe The Pirate Bay, ai luat de pe site-ul oficial instalarea. A durat 15 minute, da, au meritat. De ce n-ai amintit de skis, Ana? Bun, cam atât cu acest tutorial și aș vrea să mai fac un mic anunț. LOL, o tuna și acum sună alarma la două mașini. Nu știu dacă auziți. Da, aș vrea să mă joc cu cineva sau să jucăm câțiva, să joc cu abonații, jocurile. Deci ăsta am aflat că se poate da în LAN, deschid eu o lume LAN și fac un live. Bă, sincer, nu știu dacă o să pot face un live, dar na. Poate jucăm ăsta live în live. Și fac 4 story, fac episoade și ne întâlnim, da, sau tot live. Vedem, deci chestiile astea, vedem. Bun, cam atât și cu acest tutorial, nu uitați să dați un pumn de like și un mic subscribe, că pe mine mă ajută extrem de mult. Aici Nemesis, bye!